Mi-e foarte greu și fără școală și fără loc de muncă. Locuiesc în Deș, în chirie, dar ne punem adesea o întrebare ce vom lucra mâine sau ce vom face mâine. Este foarte greu și n-avem ce să facem. Dacă sunteți amabili să îmi oferiți un loc de muncă sau dacă Dumnezeu vă pune pe inimă să mă ajutați, asta este camera unde locuiesc în Deș. Uitați, se vede cu localine, da? Puteți să mă sunați la 076 77 50 471. Vă mulțumesc și Domnul să vă binecuvinteze.